care tot întâlnim de acum încolo, la aceste minunate, sperăm, împărtășiri în ceea ce înseamnă medicina naturistă, produsele noastre, serviciile noastre, pentru că toate sunt alătuite cu mult drag de întreaga noastră echipă, Steaua Divină, pe care o voi reprezenta împreună cu colegul meu în seara aceasta. Cu permisiunea noastră, pentru un minut mă prezint, numele meu este Mihai Ibram, sunt medic specialist în medicina muncii, cu competențe în apifitoterapie și în seara aceasta vom discuta despre un subiect, zicem noi, foarte important atât pentru femei cât și pentru bărbați, și anume echilibrul hormonal. Vom începe cu femeia, pentru că așa este frumos, această capodoperă a creației, și cu siguranță vom vorbi despre cei trei hormoni, estrogenul, progesteronul, testosteronul, important și în cazul femeii, care probabil că toate dintre noi știm, ne conduc viața de la A la Z, începând de la sănătatea fizică, emoții, dezvoltarea personală, tot echilibrul nostru. Se spune că viața femeii este răzată de trei mari semnale, care țin doar și doar de propria ei persoană. Mă refer aici la sindromul premenstrual. Dacă o femeie nu are așa ceva, și cele care au știu ce înseamnă acest lucru, înseamnă că acea femeie a bifat undeva ceva corect în sufletul ei, în corpul ei, în tot ceea ce înseamnă viața ei. Numărul 2. Dacă o femeie care a fost însărcinată, momentul nașterii a fost un moment bun, echilibrat, sănătos, de asemenea, se consideră că acea femeie este bine. Dimpotrivă, dacă au fost probleme fizice sau emoționale, acea femeie are ceva de îmbunătățit. Nu este responsabilitatea altora, propria ei sarcină pe care trebuie să o îndeplinească până la capăt. Ultimul și cel mai dur semnal este menopauza. Este momentul în care ea este absolut necesar să își pună viața sub microscop. Femeia este lăsată de bunul Dumnezeu să iubească totul în jur, să își ofere sufletul, să ajute copiii, familia, societatea, peste tot, dacă suntem onești, femeia este un nucleu. De aceea și această întâlnire, de aceea și această străduință a echipei Steaua Divină să creeze un proiect terapeutic complet, ne bucurăm noi astăzi, de ceva ani, cei drept, pentru a aduce femeii tot echipamentul necesar, astfel încât ea să fie sănătoasă și fericită și spre sfârșitul vieții. Pentru că este perfect posibil. Spun că menopauza este momentul în care este necesar ea să-și oprească ritmul natural de a se oferi tot timpul și a uita de ea, de a-i pune pe ceilalți în față și pe ea să se lasă undeva, poate nici nu știe pe unde, pentru că urmând biologicul în acest ritm, va merge către bătrânețe cu siguranță. Și nu cred că există vreo femeie în această sală, vreo doamnă sau în oriunde în acest univers, care să se mulțumească și să accepte venirea bătrâneții. N-a fost nicio pacientă să vină la cabine și să spună: eu de acum merg spre bătrâneții, nicio problemă. Da? Este acea creativitate, acea forță a iubirii care există în sufletul femeii și care tot timpul o va duce către a căuta mereu și mereu soluții. Sigur că echilibrul hormonal feminin depinde de factori cunoscuți și în medicină, gen factori genetici, alimentația, însă la fel de bine trebuie să știm că sănătatea și echilibrul hormonal al femeii este influențat de modelul mamei, relația cu partea masculină, este influențat de asemenea de capacitatea și dorința ei de a se îmbunătăți, acea dezvoltare personală despre care se vorbește de ceva ani. Toate aceste elemente sunt foarte importante
pentru sănătatea femeii, pentru că tot ce vom afla astăzi, sper în tot sufletul, să reprezintă o cunoaștere, un instrument important, astfel încât femeia să înflorească mereu, indiferent de vârstă, pentru că este posibil. Acest proiect terapeutic pe care echipa Steaua Divină l-a pus la punct, sperăm noi cât se poate de bine, constă în gama lucrurilor despre care vom vorbi astăzi, care vine ca și soluție terapeutică pentru situațiile care, din păcate, alopatia deocamdată ridică umerii și indică rarisim terapia de substituție hormonală, care se știe că este puternic anxiogenă și atunci femeia rămâne descoperită. Mai înseamnă analizele hormonale salivare despre care vom vorbi. Acestea există în România în exclusivitate pe Steaua Divină. Este o colaborare cu laboratoare din străinătate pentru ca și femeile din România să beneficieze de acest lucru și vom afla imediat ce este vorba. Și, de asemenea, workshop-urile, cursurile de instruire pe care le realizăm pentru ca femeia să aibă această cunoaștere. Se știe în psihanaliză, spre exemplu, celebrul psihanalist Carl Gustav Jung, că în ceea ce înseamnă echilibrul emoțional feminin există anumite arhetipuri. Foarte interesant este că acești trei hormoni, estrogenul, progesteronul și testosteronul, reprezintă aceste arhetipuri feminine. Și anume, estrogenul, vom vedea, este hormonul frumuseții, este hormonul femeii venusiene, o femeie elegantă, cochetă, să zicem, întotdeauna va avea estrogenul destul de bine reprezentat. Progesteronul este hormonul maternității, îi spune de altfel și cuvântul, progestation. Și atunci o femeie care va avea progesteronul sus, va fi acea femeie poate nu atât de elegantă sau cochetă, dar în sufletul căreia încap foarte mulți. Amvergura lui sufletească este mare. A treia tipologie, tipul eroinei, este cea care are testosteronul destul de sus. Este o femeie puternică, uneori chiar foarte puternică. Sigur că echilibrul trebuie să existe între toți cei acești trei hormoni. Ceea ce vă spun acum este de fapt o invitație către toate doamnele și de ce nu și pentru domn, acestea fiind anumite secrete feminine, să spunem așa, pe care și dumneavoastră le pot folosi, să-și modeleze structura internă, care desigur se va reflecta și în echilibrul hormonal. Ceea ce se cheamă epigenetică, o ramură destul de recentă a geneticii, la momentul respectiv revoluționar, afirmă faptul că genele noastre se pot modifica. Cu alte cuvinte, dacă noi adoptăm un stil de viață diferit, hormonii noștri se vor modifica. O femeie venusiană, estrogenică, dacă va dezvolta și aspectele materne, cu siguranță ea va avea progesteronul mai sus decât l-a și avut anterior. De altfel, ca o dovadă pentru acest lucru, se știe în literatura medicală faptul că femeile din Africa și din Asia, atunci când intră la menopauză, sunt absolut la fel ca înainte, cu deosebirea faptului că nu au sângerarea menstruală. De ce oare? Femeia asiatică are o anumită educație, femeia din Africa are o anumită vitalitate structurală, ceea ce îi va da sigur toți cei trei hormoni mai sus decât în rest, și de asemenea naște destul de mult, are multe nașteri, ceea ce îi va da un progesteron mai sus. În Europa, din păcate, lucrurile sunt cu totul diferite, și anume femeia către menopauză are o scădere și a progesteronului și a estrogenului, dar cu precădere a progesteronului. De aceea, întotdeauna tratamentul va începe cu aceste produse. Dar ca să mergem mai departe, haideți să vedem ce fac acești hormoni în corpul femeii. Și vom începe cu estrogenul. Iată,
Aceasta este tipologia femeii estrogenice, da? O remarcăm, este drăguță, aranjată, cochetă. De acum speră totdeauna când vom sesiza că sunt în această manieră sau există femei în jurul nostru de această tipologie, să ne dăm seama că sigur ele au estrogenul bine reprezentat. Estrogenul în corpul femeii, de altfel toți cei trei hormoni, acționează peste tot. Dintre toți cei trei hormoni, cel mai bine studiat este estrogenul, însă aș spune că progesteronul este pe undeva mai important, mai ales datorită faptului că din progesteron se sintetizează cei doi hormoni. Și mulți alții, de asemenea, tot sexual. Grupat în 24 nivele în corpul femeii, vorbim despre, iată, organe genitale, caractere sexuale, sân, glande endocrine, tiroidă, suprarenală, hipofiză, pancreas, metabolism, țesut gras, creier, inimă, ficat, oase, piele, cavitate bucală, somn. Pofta de mâncare este influențată de asemenea de estrogen și sarcina. Sunt doar câteva elemente dintre cele studiate, însă vă asigur că tot corpul femeii este influențat de acest hormon. Progesteronul, iată, este hormonul maternității. Aici observăm că într-un față de estrogen apare echilibru psihoemoțional. Dacă e să facem o analogie între un proces termic și cei trei hormoni, progesteronul reprezintă combustibilul. Avem combustibil, procesul se va desfășura. Nu avem combustibil, cu siguranță că femeia va fi obosită, va fi poate chiar și tristă, se va și îmbolnăvi, cu siguranță. Celelalte structuri, uter, trompe uterine, creier, glande endocrine, sexualitate, sân, linii, sistem osos, inimă și vase de sânge, favoarea sângelui, țesut adipos, metabolism, somn, sarcină și nu pe ultimul loc, prevenție cancer, diferit față de ceilalți doi hormoni, vom vedea, sunt doar câteva structuri mai bine studiate, însă, repet, și acest hormon este la fel de important, poate chiar și mai decât ceilalți. Estrogenul în acel angrenaj termic reprezintă ceea ce rezultă în urma acțiunii testosteronului, care reprezintă flacăra, reprezintă scânteia asupra acelui potențial dat de progesteron. Fără testosteron, fără această scânteie, poate să lucreze. Estrogenul reprezintă exact acel rezultat al combustiei, care va face ca procesul să funcționeze până la capăt. Deci, cu alte cuvinte, o femeie care este dinamică, care are această structură activă, care are, cum ar spune, tipologia femeii eroine dezvoltate, ea va avea aceste structuri bine funcționale. Și anume endometrul, miometrul, vulva, sân, sexualitate, caracterele sexuale feminine, hipofiza, pancreasul endocrin, rinichii, oasele, țesutul adipos, metabolismele energetic, proteic, lipidic și glucidic. Bun. Până aici toate bune și frumoase. O femeie se poate naște preponderent venusiană, deci cu estrogenul mai mare, sau preponderent testosteronică, deci mai puternică. Însă, în momentul în care ea, de-a lungul vieții, trece prin anumite traume emoționale, prin anumite situații care îi defavorizează structura, atunci, la un moment dat, dacă acești factori durează destul de mult timp, va merge către boală. În cadrul bolilor aparatului genital feminin, marea majoritate sunt date de excesul de estrogen.
Deci, nu doar în cazul menopauzei vorbim de scăderea progesteronului, subliniez din nou importanța acestui hormon. Cu alte cuvinte, pentru femeie, importanța arhetipului matern. Importanța dezvoltării acestui arhetip, dacă există, sau dacă nu, atunci femeia este bine să aplece urechea și întreaga ei ființă către dezvoltarea acestui arhetip, tot pentru sănătatea ei. Aceasta înseamnă putere de sacrificiu, toleranță, compasiune, amvergura sufletească mult mai mare. Pentru că femeia realmente poate face astfel de lucruri, iertând, dorindu-și mai mult, sacrificându-se și căutând un cel nobil în viață. În momentul în care ajungem să dezvoltăm boli ale aparatului genital feminin și pe undeva și tiroida, subliniez aici faptul că și tiroida este un organ care e direct corelat cu echilibrul sau dezechilibrul emoțional al femeii, atunci sigur că ea va merge către specialist, către medic. Cum aflăm care este dezechilibrul hormonal? Orice laborator din România, din țara noastră, testează toți acești trei hormoni din sânge. Ideea este că în sânge acești trei hormoni există sub formă legată de proteina transportoare în 93-97% dintre cazuri. Toți cei trei hormoni provin din colesterol, care este o substanță grasă. Colesterolul în sânge, deci acești trei hormoni în sânge vor fi cumva analogic vorbind precum ulei în apă. Au nevoie de un ligand, au nevoie de o proteină transportoare. Problema care apare este că acest complex, odată format, hormon liber, proteină transportoare, nu va mai putea pătrunde din celulă. De ce? Simplu, volumul. În loc de o moleculă avem două și atunci nu vor putea pătrunde. Pătrunde în celulă doar restul de 3-7% de molecule libere, însă, din păcate, ele în sânge nu pot fi dozate. Motiv pentru care ne-am străduit și am găsit această variantă de a colabora cu străinătatea și mai exact Germania, pentru a face posibil și doamnelor din România să realizeze aceste teste de valimă. De ani buni de când realizăm aceste teste, vă pot spune cu mâna pe suflet, nu a fost nicio doamnă, sigur că au venit cele care voiau prevenție sau deja chiar tratament, niciuna nu a fost cu progesteronul bun. Ceilalți hormoni, da, estrogenul bine, unor mai mic, unor mai mare, testosteronul la fel, însă la progesteron, orice femeie care suferă pe aparatul genital feminin, e bine să știe că acolo 99% dintre cazuri este o problemă. Și primul gest pe care îl are de făcut este sigur să ceară ajutorul și să-și îndrepte cumva atenția asupra sufletului. De aici pornesc toate, în special în cazul femeii. Slavă Domnului, soluții există, iată. Mergem mai departe. Vă prezint acum gama luxului, aceste produse pe care le-am realizat noi, echipa Steaua Divină. Vorbim despre capsulele Estrol. Conțin plante medicinale trecute pe slide, angelica, nason, cardamom, chimen, coata șoricelului, coriandru, crețișoară, fenicul, salvie, lipoi roșu și, desigur, capsula vegetală. Cei dintre noastre care lucrează deja în platform știți la ce ne referim. Este un element foarte important. Capsula nu conține elemente nocive. Sigur că doza sub care se va administra acest produs este dictat în mod direct de către analizele salivare în mod ideal.
Atunci când vorbim de vârste tinere, când femeia are o insuficiență ovariană, sigur va avea estrogenul scăzut și atunci va beneficia de acest produs. Sau, dacă vorbim despre menopauza de tip 4, 5, 6, 10, 11 și 12, din nou, va avea nevoie de estrol. Știe cineva din sală ce înseamnă aceste tipuri de menopauză? Atunci când femeia spune, sunt la menopauză sau premenopauză, este bine să știe că există 12 tipuri. Prin urmare, 12 tipuri de tratament. Este o catastrofă, aș spune, să se indice un tratament pentru tipologia 12 unei femei care are, de fapt, menopauză de tip 5. Cele 12 tipuri de menopauză sunt date de combinațiile nivelelor hormonale. Spre exemplu, menopauza de tip 12 este cea mai dură, în care sunt scăzuți toți cei trei hormoni, și estrogenul, și progesteronul, și testosteronul. Vorbim despre o femeie extrem de tristă, extrem de depresivă, pentru care viața aproape că se încheie. Au fost astfel de doamne la consultații, cu bufeuri zi și noapte, ani de zile, care nu au putut să facă altceva decât să plângă de îndată ce au intrat în cabinet. Este o realitate. Și ne bucurăm că, iată, avem soluții pentru orice tip de problemă feminină. Cu alte cuvinte, aceste tipuri, 4, 5, 6, 10, 11, 12, sunt cele care au estrogenul scăzut. Mergem mai departe, produsul progestonat, dat fiind faptul că progesteronul este, în general, cel mai scăzut, aici am asigurat, în gama luxurii, mai multe produse, și anume capsulele progestonat, uleiul de corp cu același nume, și ovulele ovogin. Acest produs este indicat nu doar femeilor la premenopauză sau menopauză, dar mari majorități care prezintă boli de aparat genital feminin. De asemenea, femeilor care au sindrom premenstrual. Nu vom intra acum în detalii, dar rugămintea mea este spre final, dacă aveți întrebări, să le formulăm, pentru că vă răspunde cu drag. De asemenea, echilibrează starea femeii la menopauză de tip 7, 8, 9, 10, 11, 12. Conține viteț, zmeur, năpraznic, verbină și, desigur, capsula vegetală. Iată, uleiul progesteronic este cea mai bună formă de administrare a progesteronului natural. De altfel, orice alt produs administrat cutanat are această întâietate, dar fiind faptul că pe un corp care are aproximativ 2 metri pătrați de piele, administrăm acest ulei care se absorbe foarte bine atunci când pielea este încă umedă și atunci o administrare în această manieră zilnic, desigur, pe cât posibil, sau măcar în zonele accesibile zilnic, va ajuta foarte mult în tot ceea ce înseamnă emoția femeii și chiar am bucuria aceasta să încep cu acest efect. Conferă femeii ceea ce se numește autonomie, echilibrul ei intern. Este un produs foarte bine vândut, foarte căutat, recomandat la fiecare consultație medicală în 90% dintre cazuri. Mai are un efect, de altfel mai multe efecte pozitive, și anume asupra pielii, știind faptul că pielea în cazul doamnelor este foarte importantă. Acest produs ajută în înlăturarea ridurilor și aici am prezentat pentru dumneavoastră o imagine a pielii normale. Aici este o secțiune, în partea de jos avem țesutul gras.
și o piele ridată. Este bine să știm că acest ulei progesteronic aplicat pe piele, atenție, pe pielea umedă, pentru că pielea, celula cutanată are nevoie și de apă, nu doar de ulei, de remediu uleios, se va absorbi foarte bine și acționează asupra acestor probleme prin mai multe mecanisme. Pe de o parte, uleiul, se cunoaște acest lucru și din medicina indiană Ayurveda, acționează foarte bine în aceste modificări de piele uscată, iar pe de altă parte, compoziția în plante medicinale progesteronice ajută sinteza colagenică din zile. Și atunci, cu siguranță, tratamentul extern prin acest ulei progesteronic, intern prin capsule sau ovulele progesteronice ovucii, vor ajuta ca toată această structură, pielea, în totalitate, din exterior către interior sau invers, să aibă un aspect mult mai bun, un tonus mai bun, o strălucire, o frumătate mult mai bună. Mai ales datorită faptului că spre menopauză, pielea nu doar că se ridează sau devine mai puțin elastică, dar este foarte predispusă la tot felul de probleme, alergii, infecții. Mai există ceea ce se numește dermatita neurogenă, femeia, spre menopauză, atunci când are acele tulburări emoționale, la stare de irritabilitate se scarpină și, în general, în același loc, creând o reală problemă, se numește dermatită neurogenă această situație și acest tratament este binevenit. Ne întoarcem la slide-ul anterior. Îmbunătățește funcțiile și structurile progesteron dependente din corpul femeii, organe genitale, sân, tiroidă, pancreas, metabolism, creier, inimă, artere, oase, rinichi, somn, echilibrul emoțional, coagularea sângelui și altele. Compoziția, în afară de plantele medicinale progesteronice, se bucură de uleiul de magneziu, probabil îl cunoașteți, îl vindeți deja sau îl folosiți. Este foarte bun, relaxant, acționează foarte bine pe sistemul nervos și multe alte încă indicații. Uleiurile volatile, tea tree, spre exemplu, ca și antiinfecțios, neroli, bergamotă, lavandă, tocmai pentru a avea un efect sedativ asupra pielii, vitamina A, vitamina E și glicerină. Mai departe avem ovulele ovugin. De asemenea, conțin, în afară de plantele medicinale progesteronice, lipicioasa, care este o plantă medicinală indicată pentru sănătatea sistemului limfatic. Crețișoara este tipică, o cunoașteți, cu siguranță, pentru sănătatea feminină. Lărtișorul de macă conține hormoni, este foarte binevenită pentru sănătatea feminină, mai ales spre menopauză. Și celelalte ingrediente, sigur, și ele cu efecte foarte bune. Îndepărtează uscăciunea vaginală, ameliorează atrofia vaginală, este o problemă reală pentru femei la această vârstă, însă această soluție este salutară, este binevenită. Și de asemenea, îndepărtează sindromul premenstrual, pentru că acest sindrom este generat de excesul de estrogen în defavoarea progesteronului. Mergem mai departe. Acest produs, testosteron, se adresează atât femeilor cât și bărbaților. Îmbunătățește în cazul femeii structurile testosteron dependente ale ei, organe genitale, hipofiză, pancreas endocrin, metabolism, oase, rinichi
și altele. Important de asemenea pentru funcționarea optimă a oaselor și musculaturii. Echilibrează starea femeii la menopauza de tip 2, 5, 8, 11. Crește libidoul și conține brânca ursului, piper, porții, schinduf, țelină, năpraznic, oaiacul, smilas, plante medicinale ayurvedice. Același produs este indicat și în cazul bărbaților, cu siguranță bărbații vor folosi mai des. Însă, femeia care este în general sensibilă sau poate hipersensibilă, vulnerabilă, nu-i pot spune mai nimic pentru că suferă foarte mult, atunci ne vom gândi la o femeie care are testosteronul mic. Pacientele care au venit la cabinet și au făcut analizele salivare și au avut testosteronul mic, luând acest produs și au schimbat felul de a fi. Au devenit mai încrezătoare, mai dinamice, mai motivate, mai capabile să ducă un proiect la sfârșit. În cazul bărbaților, spuneam, sigur se va lua în doze mai mari, se va lua timp mai îndelungat, mai ales datorită faptului că, deși în cazul bărbaților, tulburările acestea hormonale apar mai târziu, domnii, e bine să știe faptul că problemele, odată apărute, se rezolvă mult mai greu decât în cazul femeii. Deci, am putea spune că femeia este supusă acestor probleme mai devreme, partenerul ei de viață, soțul, nu o va înțelege prea bine pentru că draga ea a început, nici ea nu înțelege prin ce, de ce, însă ea are un timp. Poate studia, poate merge la specialist, la medic, să facă aceste analize, să urmeze un tratament. Este un timp pe care îl are la dispoziție. Vorbim despre o sinusoidă. La bărbați, în schimb, problemele sunt ceva mai dificile. Apar mult mai târziu, dar odată apărute, foarte greu să rezolvă. Așa încât invitația mea este pentru domn să ia aminte de aceste informații, să cunoască, pentru că workshop de asemenea există și pentru domn, la indicația doamnelor, sigur, au spus că informațiile sunt foarte prețioase, sunt bune, dar ce vor face cu domnilor? Și atunci, sigur că ne-am pliat și am creat acest curs și pentru domn, vă invităm cu tot dragul și mergem mai departe la uleiul testosteronic. Așa cum femeia se bucură de uleiul progestonat, așa domnii se vor bucura de acest produs. Din nou se aplică pe pielea umedă, pe cât posibil zilnic, și are efecte excepționale. Indicația noastră fiind ca acest produs să fie folosit din timp, chiar să spunem de la vârste de 40, 42, 45 de ani, astfel încât ea să fie foarte bine și spre vârste înaintate. Acest ulei conține colții babei, brânca ursului, muira poama, ajvaganda, piperul bălții, țelină, năpraznic, atmagupta, catuaba, ginseng siberian, jivanti, Shivalinga, smilax, ulei de cătină, ulei de măsline, uleiurile volatile, brac, pingus, ioc, scorțișoară, titrii, uleiul de magneziu, desigur, ca și în celălalt caz, glicerina și vitaminele A și E. Indicația noastră este să probați aceste produse, să veniți la aceste cursuri, să luați aminte despre aceste lucruri, pentru că prevenția este cu mult superioară în această situație. Femeia, dacă nu ia aminte de aceste lucruri, și slavă Domnului, nu mai poate spune că nu există informație,
are la dispoziție tot ce avea nevoie. Spuneam, în astfel de situații este stringent necesar să aplice astfel de lucruri. Altfel, menopauza înseamnă, în cazul femeii, 35 de simptome. Începând de la gust metalic în gură, ne vorbim despre anemie sau sângerări gingivale, la senzații de arsură în cavitatea vocală, la senzații de șoc electric în piele, la senzații de furnicături și deplasarea unor femei care la cabinet spun se mișcă, parcă s-a mișcat furnicuțe prin pielea mea. Sunt simptome pe care mulți medici, să știți, că nu le cunosc. Ne mai vorbim de tulburările emoționale, de celebrele bufeuri pe care nu le duc, da? De palpitații, tulburări de digestie, tulburări emoționale de tot felul. Femeia nu se mai recunoaște pe ea însăși. Toate acestea, n-ai rost să le enumerăm pe toate, sunt 35 la număr, e bine să nu apare deloc. Dacă sunt întrebări în sală, o să mă bucur să răspund cu drag, vă rog. Pauză? Ai făcut de la dumneavoastră? Da. Cursul se numește Secretele Feminității fără vârstă. Toate subiectele prezentate le găsiți pe site-ul nostru, steaua-divina.ro. Cursul se desfășoară în două module. Vorbim acolo despre toate aceste probleme fizice, emoționale, soluții. Deci, medicina ayurvedică, de ani buni ținem aceste cursuri în țara, în străinătate. Și tot ceea ce rezultă atunci când femeia ia aminte și atenție și aplică, pentru că nu e suficient să afle, e bine să și aplice, vă mărturisesc din tot sufletul, este ceva superb. Deci femeia ajunge într-o etapă și într-o zonă a vieții ei cu nici nu și-a fi închipuit. Este vorba despre acea energie creatoare, acea parte de creativitate din sufletul ei care există nativ. Așa este, aceasta este definiția femeii. Femeia este creatoare. În momentul în care ea merge spre biologic, înspre vârsta menopauzei, pierde în această creativitate, dar ea se poate recâștiga. Între aparatul genital și creier există o similitudine. Folosim foarte puțin din ceea ce ne-a dat Dumnezeu. În creier folosim 3%, în aparatul genital, femeia în ambele ovare de milioane de celule, de-a lungul vieții folosește 4-500. Restul dispar. Dacă acționează din timp, ea poate reînflori tot acest potențial. Mă rog. Au fi folosite aceste medicamente și de persoane care nu au atitudine de echilibre pentru efectele lor colaterale, de exemplu, am văzut dureri musculare sau alte lucruri care se tratează. Este o greșeală să se folosească înainte de contact de echilibru hormonal de genul ăsta și vă rog la băieți de data asta. Nu ne-am lăsat, doamne, mulțumesc! Se simt că în acest caz, atât în cazul femeilor, cât și în cazul bărbaților sau fetițe băieței de asemenea, aceste analize hormonale salivare sunt indicate. Pentru că atât în salivă, ca și în sânge, raporturile și valorile obținute se încadrează într-un anumit interval. Dacă testosteronul este în intervalul normal, dar experiența de jos, cu siguranță va beneficia foarte bine de aceste produse, pentru celelalte efecte despre care ați întrebat. De asemenea, mai vorbim despre un element important în ceea ce înseamnă acest pachet terapeutic,
și anume vorbim despre o anumită gimnastică, se numește gimnastica hormonală, vine din medicina chineză, se referă la întindere elementară ca și principiu de bază. Medicina chineză spune că ligamentele sunt organele tinereții. Când suntem copii, tineri, ligamentele sunt foarte elastice, corpul nostru este de asemenea elastic, în principiile noastre de asemenea încă suntem elastici, flexibili, însă pe măsură ce trece timpul, tindem să ne rigidizăm. Ne-am format deja anumite principii de viață și asta este. Iar ligamentele reprezintă această oglindire. Medicina chineză vine și spune, nu-i nimic, întinzând aceste ligamente, pentru că ele ridic sunt formațiuni elastice, noi vom redobândi tinerețea, de ce nu? De exemplu. Și atunci, lucrând ligamentele bazinului, pentru că bazinul este sediul aparatului genital, ovarele vor fi regenerate. Sigur, vor secreta mulți hormoni și tot acest echilibru se va vedea și în corpul femeii, cum spuneam, și în echilibrul ei emoțional, și în tonul optimismului ei și toate celelalte. Așa că vă invităm, drag, să învățați această gimnastică hormonală și apoi să o aplicați. Vă spuneam, analizele aceasta de salivare se realizează în România doar prin steaua de lină, doar la cabinetul nostru. Ele se pot face atât în București, cât și pentru orice altă doamnă din țară. Pentru provincii, maniera este ține legătura prin mail, pentru că se recoltează aceste analize pentru femeia fertilă doar între zilele 19 și 21, pentru un ciclu menstrual de 28 de zile. Dacă nu este ciclul menstrual, atunci ține legătura și indic anume expres care sunt acele zile. Dacă vorbim de femeia la menopauză, ea poate recolta oricând. Noi trimitem kit-ul prin curier. Dumnezeu recoltează acasă, pentru că, atenție, acest canet se recoltează acasă dimineața la trezire, la trei momente diferite. Și apoi e trimit înapoi tot prin curier. Este simplu. Este foarte simplu. Laboratorul acesta lucrează cu cele trei determinări, deci pe varianta de set complet vom avea estrogen, progesteron, testosteron la trei momente diferite, dimineața la trezire, la încă o jumătate de oră și încă o jumătate de oră. Deci avem 9 determinări pentru laborator, plus foarte important raportul molecular estrogen-progesteron. Estrogenul și progesteronul sunt ca două surori care e necesar să aibă pace între ele, armonie. Altfel ajungem în probleme de sănătate. În faza luteală trebuie să avem 200 de molecule de progesteron la o singură moleculă de estrogen. Deci, cu alte cuvinte, femeia trebuie să fie maternă de 200 de ori mai mult decât venusianul. Când acest echilibru nu există, se resimte în corpul femeii, în sufletul ei, în optimismul ei. Și atunci vom căuta să interpretăm și acest raport molecular. Nu orice laborator care realizează aceste analize salivare dă și acest raport. Dar fără el nu putem avea o schemă terapeutică științifică, să zicem. Mulțumesc! Și vă așteptăm cu drag. O să avem un pic de pauză acum. Dacă sunt întrebări, de asemenea, încă sunt aici. Nu știu să opresc live și să pornesc după aia.
face și pentru femei și pentru bărbați. Indiferent de vârstă, adică după pubertate, dacă sunt probleme sau vrem să facem prevenție, facem aceste analize fără niciun problem. Aceste analize salivare se fac de diferite de vârstă și nu doar în aceste dezechilibre hormonale despre care am vorbit. Sunt o multitudine de probleme, gen acnee sau probleme emoționale sau obezitate sau știu, alte probleme de sănătate care sunt, au la bază acest dezechilibru. Prețul este 480 de lei pentru toți cei trei hormoni, inclusiv raportul cu molecula de estrogen progesteron. Pentru o femeie care un an de zile, 8 luni, își face această terapie foarte bine, își repetă analizele și va vedea să implică faptul că valorile hormonale se îmbunătățesc. Și în primul rând viața ei, adică își face singură un feedback în fiecare zi. Vreau.